Dănuț a detestat dintotdeauna schimbările și le-a considerat, indiferent de intensitatea lor, niște lucruri rele. Devenea anxios și superstițios de fiecare dată când se afla față în față cu o acțiune care ar fi provocat chiar și cea mai mică schimbare în viața sa. Tocmai din această cauză nu și-ar schimba niciodată tunsoarea sau felul de a se îmbrăca. Urma întotdeauna aceeași rută către școală, iar când colegii îl convingeau să iasă împreună cu ei la un suc în oraș sau în parc, acesta se simțea vinovat toată ziua și avea convingerea că un lucru rău îi se va întâmpla mai devreme sau mai târziu. Însă toate aceste lucruri deveneau nesemnificative în fața acelei mai mari schimbări din viața sa, mutarea într-o nouă casă. Tatălui Dănuț obținuse un loc de muncă foarte bine plătit într-un oraș aflat la 500 de kilometri distanță de casă și avea posibilitatea de a se muta cu tot cu familia în noua locuință. Așa că, fără nicio reținere, familia lui Dănuț se pregătea de plecare. Copilul era mai neliniștit ca niciodată. S-a opus mutării în orașul îndepărtat, însă părinții acestuia luaseră deja decizia și încercau să îl calmeze. Dar nu vreau să ne mutăm, mamă, Dănuț îi spunea insistent mamei sale. Trebuie să rămânem la noi acasă. Schimbările nu sunt bune, mai ales asta. O, dragule, e normal să ai emoții, dar totul va fi bine. Vom avea mai mulți bani și îți vom putea cumpăra în sfârșit laptopul acela de care tot vorbeai. Acestea erau vorbele pe care mama sa îi le spunea mereu, cu gândul că fiul său se va acomoda la această nouă etapă care urma să acomodeze viețile celor trei. Astfel, aceștia erau gata să se mute în noua locuință. Dănuț nu a reușit să doarmă deloc în noaptea de dinainte de plecare. În momentul în care băiatul a coborât din camionetă și a văzut noul său cămin, un fior dur i-a străbătut coloana vertebrală. Deși casa arăta cât se poate de normal, era o casă în stil baroc cu etaj, vopsită într-o nuanță plăcută de gri, iar în jurul ferestrelor cu rame de lemn, dungi de un alb imaculat le accentua conturul. Ușa era mare, iar lemnul masiv din care era fabricat era cam vechi, totuși arăta încă bine. Bătătorul ușii în formă de înger părea însă mult mai vechi și uzat ca ușa, iar găurile întunecate care formau ochii îngerului îl făceau pe micul Dănuț să fie și mai neliniștit. Tatălui Dănuț a introdus cheia în broască și a intrat, urmată de soția sa, care l-a apucat ușor pe Dănuț de mâneca tricoului. Acesta a călcat cu pași sfioși și s-a uitat curios la interiorul noii sale case, care, spre fericirea părinților săi, era mobilată. "E, nu e minunat, copile?" a zis tatăl său cu amuzament, ciufulindu-i părul. "Uite ce mișto e aici! Numai mobilă masivă ca la Barosani. O să te poți lăuda la noi tăi prieteni că ești copil de ăla de bangata. Nu toată lumea are parte de așa ceva, să știi." "Na, minunat. Camera mea unde este? Vreau să mă lăfăi în bogăție," zise puștul lipsit de entuziasm. Părinții lui au început să râdă. Știau că este normal pentru un copil de 12 ani să fie necăjit datorită unei asemenea schimbări și că se va obișnui, ba chiar să-i placă odată cu trecerea timpului. După ce au prezentat și restul casei, l-au condus pe Dănuț la etaj unde se afla dormitorul său. Copilul a închis ușa și și-a aruncat ghiozdanul împreună cu alte două valize pline cu haine și alte lucruri într-un colț pentru a putea să analizeze cum trebuie încăperea necunoscută. Camera era mică și avea două ferestre în tavan care permiteau razelor soarelui de august să lumineze încăperea. O fereastră se afla în mijlocul tavanului, iar cealaltă mai la stânga, exact deasupra patului cu cadru metalic. "Mirific," se gândi enervat Dănuț. "Nu o să mai pot dormi liniștit că lumina îmi va bate în ochi în fiecare dimineață. La naiba va trebui să acopăr cumva fereastra aia stupidă." De asemenea, în fața patului se afla un dulap mare din lemn de stejar. Era copleșitor, iar Dănuț se simțea mic, foarte mic în fața lui. S-a gândit să arunce o privire în el, așa că s-a apropiat cu pași leneși către bucata mare de mobilier. Atras de mânerul auriu, ușor uzat, un zgomot asurzitor de balamale rigide s-a auzit, iar un miros greu de mucegai împreună cu molii cenușii ieșeau din el. Dănuț a tresărit, a făcut un pas în spate și a pierdut echilibru și a căzut în fund pe podea. A privit cu spaimă cum molile se îndreptau cu repezeală spre el și începeau a roi haotic pe lângă capul lui. Mai mult de atât,
Dinăuntru dulapului au început să se audă zgomote deranjante, ca și cum cineva ar zgâria cu putere în lemn. Erau din ce în ce mai puternice. Copilul era înghețat de frică. "Mamă, tată!" Dănuț și-a strigat părinții în timp ce încerca să îndepărteze insectele de pe el. Părinții lui au urcat repede treptele și au deschis larg ușa camerei lui Dănuț, numai ca să-l vadă pe acesta cum se rostogolea în stânga și în dreapta pe podea. Molile din dulap. Vreau să plecăm de aici. Casa asta e bântuită." Copilul s-a agățat cu putere de piciorul mamei sale. "Dan, băiete, ce s-a întâmplat?" întrebă tatăl său confuz. Dulapul, e ceva în el, Molly și ceva care vrea să mă ia, ceva care vrea să iasă afară." Tatăl copilului s-a încruntat și s-a repezit la mânerele ușilor dulapului. A deschis cele 2 uși mari, apoi pe cele 3 mai micuțe din partea de jos a mobilierului. Nimic. Nu era nicio Molly acolo, cu atât mai puțin cineva. Bărbatul a aruncat o privire către soția sa, care era la fel de confuză ca acesta. Acum, stând jos lângă Dănuț, tremura din toate încheieturile. S-a apropiat și el de copil și s-a așezat în vine. Nu știa prea bine ce ar trebui să spună. "Amice, hei, înțelegem că mutarea din vechea noastră casă te-a supărat și că ți este greu. Cu toate astea nu trebuie să inventezi povești. Vezi, nu e nimic aici. Dar, tată, mamă, am văzut foarte clar. Erau Molly care ne voleau pe mine din dulap." "Dănuț, încetează," l-a întrerupt mama lui pe un ton serios. "Nu glumi cu așa ceva, nu este amuzant. Trebuie să plecăm de aici. În locul ăsta se petrec lucruri rele." Copilul se smiorcăi. "Dan, aici avem o oportunitate foarte mare de a face bani și nu o vom pierde pentru că ție nu-ți place." Tatăl său început să-și piardă calmul. "Așa că potolește-te cu prostiile și instalează-te cum trebuie aici." Bărbatul s-a ridicat de lângă băiat și a băgat o mână în buzunar și a ieșit din încăpere. Mama lui l-a mângâiat puțin pe părul lui ciufulit, l-a sărutat pe obraz, apoi a plecat și ea, lăsându-l singur. Dănuț și-a șters nasul cu mâneca și a aruncat o privire la dulapul cu toate ușile deschise. Era nedumerit. Nu era nimic în dulap. Atunci de unde în numele lui Dumnezeu au ieșit molile și sunetul de bătăi în lemn? În cap îi treceau fel și fel de gânduri, unele mai dubioase și lipsite de sens ca altele. Încerca să se împace cu ideea că a dormit pe podea și că a avut un coșmar, dar era stupid. Numai ce ajunsese în dormitor, cum să adoarmă și mai ales pe podea ca un câine? Următoarea jumătate de zi a fost ploioasă, așadar nu mai avea altceva de făcut decât să curețe încăperea de praf și să-și aranjeze lucrurile după bunul plac în noul său dormitor. Deși era lipsit de chef și încă speriat, a acceptat să se conformeze, motivându-se că astfel ar uita de întâmplarea ciudată cu dulapul. La cină nu s-a lăcomit cu mâncarea, din contră, a mâncat foarte puțin, fapt care a neliniștit-o pe mama sa, deoarece aceasta era obișnuită ca fiul ei să mai ceară o porție. A plecat tăcut în camera sa și s-a refugiat în cartea sa favorită de ficțiune, Capitanul Înaripat, în care acest supereroi cu aripi de pene albe se lupta cu forțe întunecate din lumea de jos, în lumina obscură a lămpii vechi și în sunetul liniștitor al ploii de afară. Dănuț a adormit la scurt timp după ce s-a așezat în pat. Ceasul bătea miezul nopții. După câteva ore de dormit în aceeași poziție, Dănuț a început să se zvârcolească. Gâtul i-a amorțise, iar sunetele de afară ale ploii îl deranjau din ce în ce mai mult. Ce om normal cu cap ar pune o fereastră în tavan deasupra patului? Se gândea băiatul și și-a cufundat capul în perne. Totuși, pe sticla ferestrei buclucașe, sunetul părea a se înteți, astfel încât nu mai părea a fi ploaie. Sunetul acela devenea din ce în ce mai deranjant, mai zgomotos. Copilul își vârâ 2 degete în urechi, încercând să estompeze acel zgomot. Dintr-o dată își aminti zgomotul provenit din dulap în urmă cu 10 ore sau poate chiar mai mult. Frica îl cuprinde din nou. Deși cu un gest involuntar își scoase capul din perne și își îndreptă privirea către bucata de sticlă din tavan. Ochii lui se făcuseră cât cepele,
iar o durere puternică își făcea loc în pieptul său. Copilul era despărțit doar de o fereastră veche, de cea mai înfiorătoare creatură, care nu putea egala nici cu cei mai sinistri monștri creați de cineva vreodată pentru poveștile de groază. Acolo, deasupra lui Dănuț, o creatură a cărei ochi foarte mari, roșii și rotunzi, erau cei mai vizibili și îl priveau cu interes. Mult interes. Un fulger grandios a crăpat întreaga boltă cerească, permițându-i băiatului să observe trăsăturile neomenești a chestiei care se holba la el. Arăta teribil. Avea un corp lunguieț, acoperit cu păr maroniu, care era udat de ploaie, la fel ca și cel de pe fața ei. Din trupul slab, neomenesc, ieșeau două perechi de mâini osoase și foarte lungi, prevăzute cu un singur deget, la vârful fiecărui dintre ele ieșind o gheară ascuțită cu care lovea în geam. Din spatele creaturii ieșeau aripi mari ca de fluture, care se mișcau încet. Numai că nu erau colorate. Erau cenușii cu diferite modele de linii și cercuri concentrice negre, atât de amețitoare, încât Dănuț nu le-a putut privi mult. În norul gros de groază și frică, și-a dat seama că acele aripi semănau mai degrabă cu cele ale molilor, la fel ca acelea care au năvălit din dulap. Dănuț era împietrit. Nu-și putea lua ochii de la ființa din fața sa, care, în primă instanță, părea să nu aibă gură. Copilul și-a frecat ochii dorindu-și din tot sufletul ca totul să fie un vis urât. Însă când a îndepărtat mâinile de la ochi și s-a uitat spre fereastră, creatura devenise și mai monstruoasă. Din stratul des de păr ud maroniu ieșea o gaură incredibil de largă, plină cu dinți de un alb strălucitor, care dădeau lumină nopții de groază. Acești dinți erau ascuțiți ca lamele, atât de ascuțiți încât probabil ar fi putut sparge sticla. Fără să-și dea seama, Dănuț a făcut pe el. "Bună seara, Dan!" Sau, să-ți spun, Dănuț. O voce groasă și joasă a răsunat în urechile băiatului oripilat, care venea din partea creaturii ce bătea încet cu ghearele în fereastră. "Ce încântare că tăticul tău m-a eliberat din dulap. Acum ne putem împrieteni mai bine. Ce zici?" "Nu dispari!" Dănuț zbieră cu toată puterea, simțind cum plămânii începeau să-l doară. "Haide, știi că nu ai încotro." Continuă ființa de la fereastră să vorbească și lovi cu toate cele 4 membre, încât Dănuț era sigur că sticla va ceda și va pica peste el. Creatura nu se oprea din lovit și continua să se zgâiască la copil, luându-și inima din piept, sări din pat înspre covorul din mijlocul camerei, astfel julindu-și umărul drept. Voia să iasă din cameră, s-a ridicat de pe jos și s-a înfipt în clanța ușii, însă degeaba, era blocată. Din gaura cheii ieșea o chestie vâscoasă, cenușie, urât mirositoare, cu care fără să vrea, Dănuț și-a murdărit mâinile. Lichidul cel lipicios îl făcea să vrea să vomite. Cu toate astea trebuia să deschidă ușa. În zadar striga după părinții săi. Aceștia păreau să nu-l audă. Mâzga aflată adineauri doar în gaura cheii, acum se prelingea pe pereți, pe mobilier, ieșea din podea, era peste tot și părea că absoarbe tot sunetul din camera băiatului. Mai aruncă o privire la fereastră, fapt care l-agită și mai tare pe copil. Morbida dihanie nu mai era. Unde naibii dispăruse? Dănuț își rotea capul împrejur asemenea unei pufnițe ca să vadă dacă nu cumva acea chestie chiar era în cameră. Nimic. "Doamne, te rog, spune-mi că a dispărut", implora copilul în mintea sa. Lichidul puturos era în continuare împrăștiat peste tot, dar măcar creatura aia demonică nu mai era. Geamul s-a deschis violent, aproape fiind scos din balamale, iar un roi de mii și mii de insecte, care păreau a fi molii, intrau înăuntru dormitorului. Molile zburau rapid și amplificau groaza incomensurabilă din sufletul băiatului. La scurt timp după ce au intrat toate în casă și-au zburat puțin în fața lui Dănuț, s-au îndreptat în mijlocul dormitorului, unde se afla covorul de cânepă, care nu mai era atât de aspru din cauza mâzgăi împuțite ce l-acoperise, și au format un vârtej asemenea unei tornade. Tornada a început să prindă formă, o formă cunoscută. Era Ghișcine, umanoidul cu aripi de molie,
Stătea cocoșat cu mâinile împrăștiate pe pământ, deoarece camera era prea mică ca această chestie înaltă de 3 sau mai mult să poată încăpea. Și-a deschis din nou gura dezgustătoare, lăsându-l pe Dănuț să zărească din nou dinții ca lamele, și-a îndreptat una din mâinile scheletice înspre copilul traumatizat care se ghemuise lângă ușă și încerca să îndepărteze cu lovituri frenetice de picioare gheara ascuțită care se îndrepta alene înspre el. Am stat prea mult închis când dulapul era prăfuit, Dănuț, băiat scump, zise Dihania și începu a șondui celelalte brațe. Avem nevoie de un prieten, haide, vino lângă mine. Și creatura își învălui restul membrilor pe corpul băiatului, acesta simțind cum își pierde răsuflarea de la strâmtoarea la care era supus, iar ochii îi ieșeau din orbite. Degeaba se zbătea, se lupta cu o forță neomenească, mult prea mare pentru a-i face față. O zi nouă începuse. Ploaia se oprise de mult, iar în aer domina mirosul acela sufocant pentru unii, plăcut pentru alții, de pământ ud. Razele soarelui își făceau loc printre norii cei pufoși, mângâind pământul și tot ceea ce se află pe el. Era un început de zi frumoasă și normală, cu excepția unui singur mic aspect. Dănuț. Se făcuse deja ora 10 și un sfert, iar acesta încă nu a ieșit din camera sa. Și deși acesta obișnuia să doarmă până târziu în timp de vacanță, părinții lui își făceau griji din cauza comportamentului său bizar din ziua anterioară. Așa că au urcat treptele scării care duceau la etaj și s-au îndreptat către dormitorul băiatului. Cu cât se apropiau de camera lui Dănuț, puteau simți mai intens un miros neplăcut în aer, o combinație puturoasă de iz de lemn putrezit și carne stricată. Din ușă și pe sub ea ieșea aceeași mâzgă pe care o văzuse și Dănuț, numai că acum căpătase o crustă subțire, de o culoare murdară și dezgustătoare, iar pe alocuri se aflau excrescențe mici și mari, negre, verzui. Cei doi adulți s-au panicat. S-au privit simultan unul la celălalt alarmați, iar bărbatul s-a repezit la ușă să o deschidă. Crusta a început să se dezintegreze, iar excrescențele s-au spart împroșcându-l și pe el și pe soție, căreia i s-a făcut rău. Și el era în aceeași situație. Cu toate astea, nu a mai stat pe gânduri și s-a năpustit asupra ușii. A lovit cu putere cu umărul drept de mai multe ori, până acesta a cedat și s-a deschis, permițându-le celor doi părinți să observe imaginea desolantă ce se afla în fața lor. Mâzga aceea, parcă extraterestră, se afla peste tot și se îmbina cu sânge coagulat. Mirosul era de nesuportat. Pe lângă asta, aici, înăuntru, mirosea și aduhoare puternică de urină. Da, Dănuț se scăpase pe el noaptea trecută. Dâra de sânge ducea până la dulap, a cărui mânere de la ușile mari erau acoperite cu același sânge. Cei doi părinți au început să țipe cu furie și durere. Lacrima mare se prelingeau pe obrajii palizi, lipsiți de culoare a celor doi. Nu voiau în niciun chip să deschidă dulapul și să vadă ce se află înăuntru. Cu toate astea știau că trebuie să o facă. S-au dus încet spre blestematul ăla de dulap, despre care își amintiseră ce spusese fiul lor cu o zi înainte. Bărbatul își pusese o mână la ochi și trase brusc de unul din mânere. Ceva mare a căzut din dulap. Cei doi au făcut repede un salt în spate și la 2 secunde mai târziu, femeia și-a dat ochii peste cap și a leșinat, prăbușindu-se pe podea, neobservată de soțul ei, care stătea perplex, cu ochii umpluți de lacrimi și se uita la cadavrul căzut din dulap. Era corpul mort al fiului lor. Rămăsese cu ochii deschiși, care erau scăldați în sânge și lacrimi, iar fața și restul corpului lui erau pline de tăieturi adânci ca de lame de cuțit. Bluza îi era sfâșiată, ruptă cu brutalitate, iar materialul care mai rămăsese era împipat în sânge, precum pantalonii la fel de răvășiți. Însă cel mai șocant detaliu era gaura de diametrul unei farfurii din pieptul copilului. Inima îi fusese smulsă. Bărbatul apucă cu ambele mâini trupul neînsuflețit și începu să urle ca un besmetic. De ce nu i-a dat crezare puștiului? De ce?
Strângea cu violență capul mort al lui Dănuț în brațe, uitând complet că nevastă sa era și ea împrăștiată pe podea. Ținea cadavrul la piept de parcă ar fi vrut să-i dea viață, până când ceva a început să-l gâdile în locul în care gaura din cutia toracică a băiatului făcea contact cu pieptul mare al bărbatului. L-a îndepărtat cu rapiditate și cu frică pe Dănuț de lângă el, numai ca să observe că niște insecte cenușii, molii, ieșeau din gaura unde odată bătea inima dragului său fiu. Molile zburau ușor din gaură, ridicându-se spre tavan. Ce dracu caută insectele astea în corpul fiului meu? Gândea bărbatul și mai oripilat, imediat amintindu-și că soția sa zăcea în spatele lui și-a întors repede capul. Iubito atât a mai putut să spună bietul om când a văzut că în spatele său se afla creatura teribilă cu care se întâlnise și Dănuț. Aceasta stătea cu ochii săi roșii fixați pe bărbat, iar într-una din mâini ținea femeia de picioare care atârna în aer. Probabil cu viteza luminii această fiară sadică a iadului sau ce naiba reprezenta, redusese femeia la tăcere. Îi tăiase cu o gheară gâtul, iar din gâtul ei se scurgea cu putere sânge pe podea. Sunt foarte fericit că te-ai mutat aici cu familia. I se adresă creatura bărbatului șocat peste măsură. Apoi a schițat un zâmbet larg, expunând toți dinții. Era mult prea singur acolo în dulap, continuă acesta. Aveam nevoie de prieteni, de inimi calde, iar tu mi-ai oferit ce voiam. Acum, haide și tu. Și-și îndreptă spre el o mână cu gheara ascuțită. Alătură-te nouă celor din dulap. Acum...